Auziți în fundal și indicațiile și grijile pe care le au de fapt suporterii Constanței, care mai cer eliminări în echipa Bucureștiului. Important va fi și cum vor gestiona cei doi arbitri, Barbu și Ciurea, acest final de partidă, care le mai despart oricum 14 minute. Toma aruncă bară, recuperează Șomlea. Constanța stă de mai bine de un minut pe acest atac pozițional. L-ați văzut în stânga imaginii, la mijlocul sălii, în culoarul spre vestiare, pe Alexandru Lazici, care își urmărește colegii. Apără Blazevici în fața lui Toma. N-au reușit campionii să fructifice pe inferioritate, dar au stat mai bine de un minut, pentru că au aruncat de 2 ori la poartă. Mingea le-a revenit. Tigădine cerut de Bozo Rudici, exact când Constantinescu își luase elan să arunce la poartă, le ieșise schema bucureștenilor. Aici, stai așa, cu tine, 2 la 2, exterior și mai departe. Haide, Tibi, în partea asta, puțin înapoi. Șut și conflict. Hai, după pas, puțin înapoi. Haide, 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 până la gol. Stai. Hai să ducem pe stână. Unde ești? Aici, jucă ta. Trebuie să dăm gol pe care peste el. Haide! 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 2, 3 și încercăm! Probleme, din păcate, pentru Marius Novak. L-ați văzut la marginea terenului. Înseamnă că el are o întorsă la gleznă după ce s-a accidentat în prima repriză. Sperăm că nu este nimic grav pentru el. Simovici tamponat la această fază, 7 metri cu apărare în semicerc la Angelovski. I-a sozit pe jucătorii CSM-ului, cum s-au încurajat la marginea terenului. Iată probleme pentru Marius Novak, ajutat acolo de colegul său Mledenciu. Simt bucureștenii că pot produce o surpriză la HM Constanța, de fapt o mini-surpriză, pentru că este echipa de pe locul 2, CSM-ul. (23-23) Constanța București, minutul 47. Hume, Rapcevici pleacă în pivot, iese Stavrositu, i-a făcut semn acolo. Stavrositu ce să facă, a greșit Hume, 3-1 la acest contraatac, gol pentru bucureșteni. A marcat Simovici și ați auzit bucuria de pe banca CSM-ului. (23-25). Bucureștiul nu glumește și da, îl pedepsește aici Zvonko Șondoschi pe Hume, deoarece a dat acea pasă greșită spre adversar, scapă mingea, Angelovski, contraatac, acum este Rotaru, gol. Nu ratează bucureștenii situațiile clare de contraatac, cum s-a întâmplat în prima repriză, când Pătru a avut 2 oportunități și CSM-ul are 3 goluri peste HM. Timeout luat de Zvonko Șondoschi.
Constanța a mai avut o problemă în urmă cu 2 etape pe teren propriu. A pierdut meciul cu Poli Timișoara, după ce la pauză Constanța a condus tot cu 4 goluri ca și astăzi. 13-9 a avut atunci. Echipa lui Constantin Ștefan a învins cu 28-24. Să vedem care va fi deznodământul acestei etape. Partida dintre Constanța și București. Ar intra Ciutura, Stavrositu, Racevici, Angeloschi, da, liber pe culoar, a fost faultat macedoneanul, își cere scuze Simovici că a avut o intrare întârziată la Angeloschi. Eliminat Simovici. Stavrositu, Ciutura, pasă la Toma, scoate Blazevici pe colțul scurt, a lăsat puțin descoperit acolo, vreo 30 de centimetri, dar cu reflexul său a reușit să acopere. Așa fac unii portari care se bazează pe acest reflex, lasă momeală la colțul scurt. A intrat Pătru cu acel maiu verde. S-a greșit schema, dar a recuperat Sâncelean. Aruncă spre vinclu Simovici, dar a scos Popescu. Ar intra și portarul pentru CSM. Multe căderi, multe loviri, multe tamponări și agățări în această partidă. Da, a fost o ținere reciprocă aici. Ar fi trebuit să fie o dublă eliminare dacă arbitrii ar fi văzut mai bine această fază. Angeloschi aruncă peste poartă, mai bine de 1 metru, cred că i-a scăpat puțin mingea și a fost tamponat. Blazevici mulțumit, normal, a scăpat fără gol în inferioritate. Moment bun pentru bucureșteni. Încă 10 minute și jumătate. 26-23 pentru CSM în deplasare de la Constanța. Capota. Aruncă Capota, biciuit mingea, dar a avut ghinionul bucureșteanul. Balonul nu s-a ascultat, nu l-a ascultat și s-a prelins pe lângă poartă. Faulă jocul cu pivotul Cristescu. A pivotat cu Marianaț în spate și l-a împins, da? I-a băgat umărul pe întoarcere, s-a apărat bine sârbul. A fost inteligent Sasha Marianaț. Protestează Marco Isacovici, extraordinar. Nu se mai poate abține Marco Isacovici. Într-un secund al lui Zvonko Șumdoschi. Sau probabil el era nemulțumit de ce au făcut jucătorii săi la faza precedentă. În fine, ...9 metri pentru CSM. Asta cele decizii 50-50, se șterge și suprafața de joc. La aceeași oră cu această partidă a început și meciul dintre Steaua și Suceava. După această partidă, da, iată, da, acesta este momentul surprins de colegii noștri din CAR. Marco Isacovici a protestat la decizia arbitrilor și din acest motiv s-a agitat pe margine, primise și un cartonaș galben. În prepasiv CSM-ul. A
fost faultat din nou Milosevic. A pierdut mingea Bucureștiul. Toma, 4-3, pătrunde și fructifică logic la această fază Ramon Șomlea. 24-26 pentru bucureșteni, mai sunt 8 minute și jumătate. Primul club din România care a avut titulatura de HCM, Mama Club Municipal, este cel al campionei din Constanța. Fault între duelul între Toma și adversarul său direct, Rotaru. Interesant această agățară la gambă. Aveți imagine pe Constantinescu, care a avut câteva realizări de excepție pe extrema dreaptă. Din ce în ce mai greu pentru arbitrii Barbu și Ciurea să îi țină în frâu atât pe jucători cât și pe antrenori. Ați văzut agățarea lui Rotaru de gamba lui Toma. Foarte bună pasă la pivot, gol înscris de Rotaru, chiar dacă a fost faultat. Un pivot de mare perspectivă și acest Rotaru. Este eliminare la HCM Constanța. Cristescu l-a faultat pe Rotaru, da? Iată și gesturile lui Bozo Rudici. 2 degete pentru eliminare de 2 minute. Este timp pentru orice rezultat în această partidă, însă timpul acum se scurge în favoarea bucureștenilor. Au 3 goluri și om în plus. Încă 8 minute din partidă. Ume pătrunde. S-a dat acum apărare în semicerc. Da, un moment important, fructificat de Stavrositu, față în față cu Iancu. 25-27 pentru oaspeți, care au acum atacul pe superioritate în 80 de secunde. Marianaț pentru Milosevic, a aruncat pe traiectoria descendentă în cădere sârbul. S-a terminat și meciul dintre Steaua și Suceava. 33-28, Steaua învinge pe Suceava și se distanțează la 6 puncte de bucovineni. Gol înscris de Stavrositu. Gol mai are Bucureștiul față de Constanța, 27-26. Simovic, pasă în extremă, forțare în atac, ce greșeală aici a lui Negru. Bine s-a apărat Toma la el.
Încă 6 minute din această partidă, un gol pentru bucureșteni, însă campionii sunt atacul pozițional și sunt pe val, cum se spune, chiar aici la Constanța. Faultat Angelovski. După această partidă, nu uitați, avem Odor Hei, Călăraș la 20:15. Steaua urca pe locul 8 în clasament cu 13 puncte după victoria de astăzi. Peste Timișoara, care a făcut egal, vă spuneam, cu Bacăul, 25-25. De fapt, la egalitate, dar goravrajul este pentru Steaua. Aruncă tare, dar din nou imprecis, a doua ratare de această manieră pentru Angelovski. Scorul rămâne 26-27, 5 minute și jumătate. CSM-ul pare că a mai obosit în ultimele 2-3 minute. Să vedem dacă își va reveni, deoarece Constanța are o mare experiență la finaluri de meciuri câștigate la toate nivelurile. Aparată 5+1 pentru Constanța cu Buricea, chiar 4+2 și Șomle este avansat. Pași fault pentru Milosevic, care recunoaște, a fost Marianaț. Marianaț a făcut schimb de locuri cu Milosevic, depășire, Sasa. Marianaț, extraordinară aruncarea sârbului din cădere, dezechilibrat. Aruncă aproape de transversală. 26-28 HCM CSM. Iată, 3 jucători plus portarul, 4 adversari. A învins această fază Marianaț. Toată sala, toți suporterii sunt rugați de announcer să încurajeze pe handbaliști care trec prin momente dificile. Jucătorii Constanței, dar rezolvă Hume această fază. 27-28. Un meci cu final dramatic, așa cum nu ne place să avem la orice partidă, pentru a păstra suspansul. Stavrositu are ceva explicații de la Zvonko Șundovski. Negru. Milosevic aruncă pe colțul lung, extraordinar, brațul lui Mihai Popescu. L-ați văzut și pe Alin Urhan, directorul executiv al Constanței, care ca de obicei stă în stânga terenului, în spatele porții. În dreapta este omul cu organizarea de la HCM Constanța, Osman Yüksel. Stavrositu. A pătruns Pablo Stavrositu, a fost faultat și ar fi dorit normal să se lase golul. Nu știu de ce nu s-a lăsat golul, a făcut 3 pași, s-a înălțat și a aruncat, are dreptate Stavrositu. S-a văzut bine la această reluare, vrea să fie golul Constanței. Aruncă extraordinar Hume și iată-i pe macedonii de pe bancă cum se exteriorizează și a revenit Hume și este iertat de greșelile pe care le-a mai avut în această partidă de Șundovski. 28-28 Constanța București, încă 3 minute din derbiul etapei a 11-a. Un meci superb. Milosevic. Marianaț este scos din joc de același recuperator, George Buricea. Time-out, nu s-a mai auzit florul de la masa oficialilor. Acosta nel ciclo, la strada. Sasha aici, da. Tu. Adi, aici. Jucăm 2-2. Dar ai grijă la pas la Marco. Și lăsa Marco cu Șomlea aici. Și tu în fond. Da. Ei. Am nevoie acum gol și după apărare, da? Puțin gol. Și mă face 2 minute.
Ne bucurăm, iată că a mai apărut o echipă de valoare în handbalul românesc, această CSM București, cum și surpriza noi promovate Dunărea Călăraș, care nu s-a tăiat, cum se spune, după câteva etape, cum sperau unii oameni din handbal, cum sperau, de fapt, cum își dădeau cu părerea, spuneau că nu o să dureze mult minunea de la Călăraș, iată, odată cu venirea lui Ayhan Omer, Liga Națională trebuie să se obișnuiască cu Dunărea Călăraș, care sigur va rămâne o forță în acest sezon în handbalul românesc. A fost faultat la această fază Marian Naț. Spiritele se încing, da, constanțenii protestează la deciziile arbitrilor. Da, se putea da și forțare în atac la acea pătrundere cu brațul în față. S-a dezechilibrat Marian Naț, da, s-a dat corect, da. Iată că aceasta a fost decizia pe care am văzut-o și noi la reluare. Arbitrii însă trebuie să dea într-o fracțiune de secundă. Ne-am avut reluarea, da. Bozo Rudi și Ovidiu Mihailă n-au văzut reluarea. E normal în tensiunea meciului să nu-ți dai seama ce se întâmplă cu adevărat. A fost o decizie grea, dar normală. Cred că la Stavrosit, în urmă cu 2 minute, golul a fost valabil și nu s-a pus. În rest, a fost ok arbitrajul până acum. Am avut și acea decizie cu Raccevici eliminat în prima repriză, cam degeaba. Gol înscris de Buricea și Constanța revine de la -3, 29-28 pentru campioni. Cine va gestiona mai bine acest final de meci? Normal, HM-ul are prima șansă pentru că este echipa campioană și are o experiență extraordinară cu jucători mult mai valoroși. Foarte bun Rotaru, din nou angajat de către Simovici, faultat Rotaru. A fost lovit în spate, de acolo se ține. Ce pasă bună i-a dat Simovici. Iată că acești ex-iugoslavi știu să angajeze și pivotul, nu sunt egoiști. 29-29. Încă 93 de secunde din partidă. Se ridică până la urmă Rotaru, care a făcut un meci foarte bun, mai ales în repriza a doua, când a și jucat mai mult, după accidentarea lui Novanc. Nu uitați, avem imediat după partidă Odor Hei cu Dunărea Călăraș. Ați văzut duelul aici între Șomlea și adversarul său. Se ridică și Ramon Șomlea, care în acest sezon joacă mult mai mult la HM Constanța. De fapt, joacă normal, după ce s-a acomodat cu stilul campionilor, după ce au fost și ceva plecări din lot cu Cepreghi și Micu pe postul său, acolo la 9 metri. Ramon Șomlea își ajută echipa cât poate de mult. Din păcate, acum șchiopătă și trebuie să iasă de pe teren. Este încurajat de Hume. Din păcate pentru Constanța și pentru suporterii săi, echipa va juca cu omul minus până la sfârșitul întâlnirii. Foarte, foarte important acest atac pozițional pentru HM. Angelovski. Hume cât pe aici să scape mingea. Hume, gol pentru Constanța. Și-a iertat și-a spălat toate păcatele. Hume cu 3 goluri în ultimele 5-6 minute. Liberă extrema Bucureștiului, gol înscris repede de Negru. Nu s-a terminat partida, mai avem 1 minut 30-30. Nu se grăbesc campionii să repună balonul. Ce tupeu a avut și Negru la această fază. 50 de secunde. Să vedem cine va risca de la Constanța și când. Angelovski, Hume, Burici acum în stânga. Vine Stavrositu, este time-out cerut de Zvonko Șundoschi, normal. A mai lăsat să treacă vreo 5-6 secunde și apoi a cerut domnia sa time-out.
Buciușoare, mă, Franco! Câștigăm, bă! Hai, cu el! Stop timpul și pilotul 2 la 2 acolo! Dacă e, în fața la voi, pas la pilotul! Hai! Iată absentul din repriza a doua pentru CSM București, Marius Dovanc, însă trebuie felicitat.